Ceau, sunt Marlen, fata Oanei de la Savori Urbane, iar astăzi vom face împreună cake de albușuri sau pâinea episcopului. Este o rețetă care devine foarte utilă, în principal după ce faceți cozonaci. Pe rețetele noastre vă vom lăsa în descriere. Vă rămâne un surplus de albușuri. Nu ne place să irosim alimente. În cazul de față avem aici un cake plin cu ciocolată, fructe confiate, nuci, alune, fistic. Un cake care, din câte vedeți, arată și foarte festiv. Se face și foarte repede. Se poate mânca în aceeași zi. Așa că, haideți să vedem cum am ajuns aici. Hai să facem la treabă. Haideți să vedem de ce avem nevoie pentru acest cake din albușuri sau pâinea episcopului sau Püspökkenger în limba maghiară, Bischofsbrot în germană, pain de vec în franceză. Ce avem nevoie de circa 35 de grame de albușuri. Exact 10 albușuri, ele rămase de la cozonacii Savori Urbane, așa că imediat după asta urmează să faceți după cozonaci. 200 de grame de zahăr tos, 200 de grame de făină, 250 de grame de unt topit, unt gras, 82%, niște sare, zahăr vanilat bourbon, 3 pliculețe, coajă de lămâie. De la o lămâie mai mare, 2 sau 2 mai mici. Și aici avem ce o să fie, de fapt, toată nebunia. Coajă de portocală confiată, caise uscate, nucă, ușor prăjită, care e mai gustoasă, curmale. Curmale, așa cum rămâne, cu smochinele și cu avem și smochine. Alune de pădure. Alune de pădure, cireșe, glasate, merișoare, migdale și fistic. Da. Și ciocolată amăruie. În total cât ar trebui să fie tot ce pe farfuria aia? Scrie acolo 400 de grame, dar noi avem aici un picuț mai mult, nu punem chiar tot, da? Puteți pune și 500. Noi avem cam 500 de grame acolo și cred că le punem pe toate, că duce. Da. Și avem aici și niște forme. Arată formele, știi că multă lume... Na, avem diverse forme, vezi? Da. Alea primele evident sunt mai mici, cele două, poți să le scoți. Astea sunt așa de jumate, de mini cake sau mini cozonac. Da. Dar lumea vezi că face după aia confuzie, știi, când zici formă de cozonac, alea cele ai în mână amândouă de cozonac. Mă uite ce diferență e, una e cu o treime mai lungă. Da. Aia lungă de tot are 30 de centimetri, cealaltă are numai vreo 24. Acum nu le umplem pe toate, probabil că să punem în cea lungă și în cele două mici, știi? Da. Dar vedem. La treabă. Hai să ne apucăm. Îmi tăiem fructele în baghete și cam mărimea asta. Ca să mai fie totuși un pic de textură, să nu se dezintegreze complet. Și așa procedăm cu caisele, smochinele și cu curmale, iar cu cireșele, le vom tăia în două. Jumătăți, da. Am tăiat fructele confiate, iar acum le punem la grămadă înapoi pe farfurie, că oricum în același loc ajung. După ce am tăiat fructele, tăiem acum și nucile în bucăți mari. Nu trebuie să fie super mărunțite. Să fie crunchy. Vezi tu pe acolo în special migdalele, să nu-ți rămână migdale întregi, că trebuie să le mărunțești un pic. Și fisticul, să-l prind. Mixul de nuci îl faceți după preferințe, la fel ca și mixul de fructe deshidratate sau confiate. Nu trebuie să le puneți pe toate, puteți pune mai mult dintr-una, dacă vă place cu smochine, mai multe cu caise. Vă prezentăm o variantă. Ce n-aș lăsa deoparte este coaja de portocală confiată, care dă gust extraordinar de bun acestui cake. La noi coaja de portocală confiată, vă las link în descrierea clipului, este făcută în casă și este grozavă, tot timpul avem 2 borcane în cămară. Vă mai arătăm acum o varianta Martha Stewart, în care luați 2 cuțite identice, dacă se poate. Le prindeți la vârf. Da, le ții de sus acolo și lucrezi cu ele și ai o eficiență mult mai mare și nu-ți sar nucile și alunele pe lateral, că sunt ținute de cele 2 lame. Excelent merge. Nu-ți mai zboară peste tot. Da? Ce fain, o mers treaba, perfect. Exact. Am terminat cu nucile. Da, și acum cu un cuțit trecem la ciocolată. Bucăți destul de mari să fie ciocolata. Facem și un pic de loc. Că asta e ciocolată normală, nu e din termostabilă, asta se va topi. Și vrem să avem bucățele de ciocolată peste tot. Și am un cub. Un pic îi mai dai.
Nu trebuie să fie bucăți egale așa, pentru că oricum nu vor rămâne așa. Dacă sunt prea mici, ele se topesc și pătează aluatul și atât, știi? O să fie niște porțiuni bej. Așa, dacă sunt mari, mai găsești ciocolată pe aici, pe acolo. Am tăiat ciocolata, am tăiat cealunele. Le transferăm și pe ele înapoi pe farfurie. Facem aici un pic de loc și pentru ciocolată. Din nou, oricum tot va ajunge în același loc. Și toate manevrele astea le facem înainte de a începe să batem albușurile. Da. Deci punem untul la topit, pentru că el are nevoie de timp de răcorire. Tocăm tot ce e de tocat. Radem coaja de lămâie pe o altă farfurioară. Tot să fie pregătit. Da. Și cuptorul preîncins la 180 de grade. Căldură sus-jos. Îi dăm drumul că are nevoie checul imediat să fie băgat la copt. Și tot așa până se topește untul, radem și coaja de lămâie. Vom începe prima a bate albușurile într-un vas bine degresat. E și atașamentul trebuie să fie bine degresat, pentru că altfel nu se face spumă. Nu contează dacă sunt reci, la temperatura camerei, albușuri să fie. Bun. Sare. Și sare. Vezi că trebuie pentru tot checul, deci pune. Încă. Atât. No, viteză mare, batem spuma până se întărește moderat. Oprim un pic și punem tot zahărul. Deodată să punem, exact. Și zahărul vanilat. Și înainte de a porni asta, ce mai facem? Punem lămâia. Coaja rasă de lămâie. Coaja rasă de lămâie în untul călduț. Și se va extrage extraordinar de fain aroma ei. Amestec un pic acolo și ala vine mai la final pus untul. Cum îl simți la bolul, cum e cald sau călduț? Te va răcori. Bun, de drumul, viteză mare, vreo 3-4 minute cel puțin, dacă nu 5. Batem bezeaua. Tot pe maxim? Maxim. Bun, spuma s-a bătut. E la limit acolo, cantitativ. Da. Așa că ne mutăm într-un castron mare. Pentru că peste spumă vom pune restul ingredientelor și avem nevoie de spațiu. Asta e spumă bătută ca pentru bezea. Țais. Uite cum stă. Cum e? Lucioasă, netedă, faină, omogenă. Cernem făina. Da, asta e o chestie de finețe. La checul acesta rafinat, făina trebuie cernută. Punem toate fructele și nucile. Tot. Bun. Ne spălăm pe mâini. Spălăm pe mâini repede. Turnăm tot untul. Cu coaja de lămâie. Cu tot cu coajă, evident. Curățați bine bolul. Ce fain miroase. E și un de calitate franțuzesc. Checul ăsta merită. Mișcări largi, de sus în jos, Marley. Cu mare grijă să nu strivești albușul. Să nu zboare tot. Exact. Și de sus în jos. Și răsucești tot timpul castronul. Unde vezi spumă, o înglobezi. Așa, poți să dai și ușor circular, dar sus numai unde ai pockets, din unde ai buzunarele de spumă. Și iară de sus în jos. Să n-ai făină, să n-ai spumă în cocoloașe mari. Să nu uitați să vă pregătiți stăvile tapetate cu hârtie de copt înainte de a vă amestecam. Ca să ne mișcăm repede. Ca să nu pierdem aer. Să vedem de cât avem nevoie, ne-am pus. Acum hârtie în 3, poate nu o să fie chiar toate. Și turnăm în formă. Mai aranjăm un pic. Ai aranjezi la sfârșit, dă-i drumul să nu pierzi aerul. Să ne să nu umplem prea mult. Cam jumate, 2-3, nu mai mult. Tu mai merge un pic aici. Deci cam așa.
Și cred că de-a 3 ani nici nu mai ai nevoie, sau? Nu văd. Ajunge în 2, perfect. Și curățăm bine. Îl aranjăm un picuț și mergem cu el direct la cuptor. Da, și acum reducem la 170 de grade și îl lăsăm la copt până se rumenește. Am scos checurile de albușuri de la copt. Îmi ține 40 de minute la 170 de grade. 170 de grade. Iar acum le vom scoate în formă. No, aici e cu răsturnatul direct. Da. Vedeți cum le prindeți că ard. Și așa. Da. Tac. No, imediat îi dăm jos hârtia. După aia. Perfect. Tuți. Așa. Și luăm pe al doilea. Oi, ce fain e. Asta nu se lasă, n-are nimic. Uite cum să nu miroasă bine, are un pachet de unt franțuzesc. Are vanilie, are coajă de lămâie, are alune, nuci. Plus toate fructele confiate, coajă de portocală. Și procedăm la fel și cu asta. Prindem cum putem. Da, dar acum asta e. Cu grijă să nu rup bucăți din el. Întinde bine hârtia de copt înainte de a o ridica, știi, nu smulgi, că iei cu bucăți de aluat altfel. Întinzi ca pe o coală. Până sus te prinde. Așa. Mai acolo, că acolo e zona cu probleme. Trage. Acum deja e pe drumul cel bun. Perfect. Și aici păstrăm hârtiile și formele, după răcire mutăm checurile înapoi, că acolo stau cel mai bine. Cât le lăsăm așa? Vreo 15 minute? 15 minute și pe aia le întoarcem. Le întoarcem cu fața frumoasă în sus. Deși ele așa se servesc, știi, dacă ar fi. Acum le putem pudra cu zahăr, de exemplu, da, eu zic să nu mai punem zahăr care au destul. Și așteptăm să se răcorească complet, vreo 2 ore. Și pe urmă trecem la feliere. Checurile s-au răcorit, le-am tot mutat, ba pe față, ba pe partea asta. Da, asta e partea frumoasă, da. Așa se taie. Și hai să-l tăiem. Luăm pe asta micu, cu un cuțit cu lama zințată. Prima cam așa? Da. Pe acum primul le capătă, le mâncăm noi. Și pe urmă le tai la 1 centimetru, să nu tai gros. Uai, ce fain e. Așa, felii fine, elegante, domnești. Excelente. Pline de ciocolată și stafide și coși de portocale și ce-am mai pus, fistic, nuca, alune, cireșe glasate. Și miroase și foarte bine. Unta, vanilie, cum nu? Da, ce? Uite acolo. Senzațional, întoarce bucata aia, se vadă, uite ce fain e. Și iată că am ajuns și la finalul acestei rețete. O metodă foarte faină de a reutiliza albușurile rămase după cozonaci și sărbători. Un chec de albușuri, care mai sunt numiți și pâinea episcopului, plin de fructe confiate, nucă, ciocolată, este așa sățios, fain și foarte fraged. Vedeți, și foarte pufos. Hai să îl și gustăm. Ar fi fost foarte bun cu o cană de lapte cald. Sperăm să vă placă. Nu uitați să vă abonați, dați like, share, un comentariu și să ne revedem cu bine și data următoare. Ciao!